Pompierul este un om simplu din punctul meu de vedere, care nu are vreo aură protectoare sau vreo superputere, dar cu toate acestea, la fiecare intervenție se avântă să protejeze viața semenilor lui, privindu-se în primul rând la celălalt și apoi la el. Dând dovadă de curaj, de dedicare, de dragoste pentru semeni și cel puțin pentru mine, acest lucru mă face să-i respect. Mulțumesc serviciului voluntar Cărpiniș, în numele întregii comune, pentru activitatea lor, fără de care comuna noastră ar fi fost una cu mult mai nesigură. Vă spun mulțumesc pentru că atunci când unii dorm, voi vegheați. Atunci când unii petrec, voi vegheați. Atunci când unii au impresia că nu se poate întâmpla nimic rău, voi sunteți chiar atenți să nu se întâmple nimic rău. Vă spun mulțumesc pentru faptul că, și aici o să mă refer la voluntari, pe lângă serviciile voastre, de la Primăria Timișoara, de la Primăria Cărpiniș sau de la alte, din alte structuri, voi nu mai aveți timp liber. Voi sunteți tot timpul atenți, cu ochii la ușă și cu ochii la telefon. Vă spun mulțumesc vouă celor de la Inspectoratul de Situații de Urgență, că în permanență sunteți pregătiți să interveniți și să fiți cei mai buni. O zi deosebită, o zi foarte importantă în viața și activitatea dumneavoastră, fiind ziua pompierilor din România. Doresc să transmit un mesaj din partea conducerii și a întregului colectiv al Inspectoratului Teritorial de Muncă Timiș, pentru că noi, inspectorii de muncă împreună cu dumneavoastră, zilnic acționăm la accidente de muncă, la accidente de circulație, avem o legătură strânsă și desigur suntem parteneri în a rezolva aceste probleme de viață, de a salva bunuri materiale, clădiri și așa mai departe. Mă bucur că suntem uniți în același scop, în salvarea semenilor. Județul la nivelul țării, județul Timiș, ISU Timiș, la nivelul țării se clasează pe locul 2, primul județ după București, ca număr de intervenții, 33.000 anul trecut. Asta e semn clar că avem de lucru și că ne-am făcut și treaba și sper să o putem face la standarde cât mai bune și în continuare. Pentru că, așa cum vedem, vremurile sunt în continuă schimbare. O să simulăm o mică intervenție, o numesc mică, pentru că în mod real, la fabrica de înghețată, dacă ar fi să fie o intervenție, n-ar fi mică deloc. Dar acum o să o facem noi mică, o intervenție la fabrica de înghețată și o să decurgă lucrurile sau vor fi alertate echipele de intervenție așa cum vor fi și într-o situație reală. Adică mai întâi serviciul voluntar din localitate, urmat, bineînțeles, de sprijinul celor din vecinătate, SVSU Jimbolia și mai apoi structura profesionistă ISU Timiș. Pentru